Și vom reveni la regimul... Timp de 6 decenii a educat generații întregi. Vorbim despre cel mai longeviv dascăl din municipiul Chișinău, care, la ai săi aproape 90 de ani, încă le mai predă elevilor. Iulia Botezatu este profesoară de limba și literatura română la un liceu din capitală de peste un sfert de secol. Ea spune că nu-și imaginează viața fără munca și atmosfera de la școală. Tot ce poate fi mai scump, asta e școală. Casa, familia și școală. Dragoste față de copii, asta e... Eu nu pot închipui să fiu lucrativ altceva decât învățător. Acestea sunt câteva din motivele care au determinat-o să-și dedice viața copiilor. La cei 89 de ani, Iulia Botezatu activează și astăzi în calitate de pedagog la Liceul Mihai Viteazul din capitală. Pe lângă toate acestea, mai conduce și un cerc dramatic în instituție. Ea spune că se simte în forță și doar boala ar putea să o îndepărteze de școală. Asta numai dacă boala te-ar fi țintuit la pat sau ca să-mi schimb lucruri nici într-o casă. Iulia Botezatu s-a născut în 31 martie 1931 în satul Palanca, raionul Călăraș, într-o familie de profesori. Și-a început activitatea pedagogică în 1954 la școala internat din Chișinău. 10 ani mai târziu a fost transferată la școala medie numărul 23, unde a predat timp de 23 de ani. Ulterior a devenit profesoară la Liceul Mihai Viteazul. 66-67. De când lucrez ca pedagog. Elevii întotdeauna au fost elevi. Depinde, nu de elev, dar depinde de învățătorul care învață și care conduce. Directorul liceului Mihai Viteazul, Nele Berezovski, este mândră că Iulia Botezatu a contribuit la dezvoltarea instituției. Este o personalitate care și-a lăsat în urmă și o va mai face în continuare în mulți ani o experiență de rară omenie. Pentru noi înseamnă inspirație, curaj în toate ce ne propune. Colegii de breaslă spun că este o mare onoare să lucreze alături de ea. Un profesor care găsește limbă comună cu toate generațiile, și cei mari și cei mici. Pe lângă faptul că și-a învățat elevii să vorbească corect limba română, Iulia Botezatu le-a cultivat dragostea de țară și istorie. Am luat de la dumneiei iubirea față de patrie. De pe lângă limba și literatura română, ea a conservat în elevi patriotismul și iubirea de artele naționale. Dumnezeu este un profesor de la care poți învăța toată viața câte ceva nou, în fiecare zi câte ceva nou, deoarece ea are multe surprize și ne surprinde mereu. Acum 6 ani, Iulia Botezatu a fost distinsă cu meritul civic pentru întreaga activitate pedagogică. De-a lungul anilor, ea a fost dirigintă la peste 30 de promoții, dar cel mai mult se bucură atunci când o vizitează foștii discipoli. Nu vă puteți închipui ce plăcere este. Când ei încep să-și destăinuie toate momentele lor fericite, necazurile pe care au, luptă cu copiii, deseori vin cu un fel de consultații ca să-i ajute, iată, cum să facă, ce să facă. Deși este la pensie de aproape 30 de ani, Iulia Botezatu continuă să educe tinerii din Chișinău. Felul de a studia copilul, de a înțelege copilul. Dacă nu-l înțelegi, n-ai ce căuta.